Avem și raportul de inflație și pare unul bun, inflația a scăzut, nu ar trebui să ne bucurăm, doar că toată bursa a căzut. Indicii au căzut grav, am avut o cădere de aproape 5% pe Nasdaq și aproape 4% pe S&P. Chiar și Dow Jones a dus aproape 4% în jos într-o perioadă foarte scurtă de timp. Și de ce se întâmplă asta? Nu ar trebui să ne bucurăm că inflația scade? Despre asta vorbim astăzi. Salutare tuturor! Astăzi vreau să vorbim despre raportul CPI, adică raportul de inflație din Statele Unite, de ce bursa a scăzut, de ce trebuie să analizăm puțin mai în detaliu și să nu ne uităm doar la faptul că a scăzut de la 8,5 la 8,3 și toată lumea s-a panicat și ne întrebăm, de ce? Chestia e că inflația este foarte mare, persistă să fie mare. Vedem lucruri care până acum erau cunoscute și erau notorii toate lucruri, toate aceste chestii, gen cum era hotdog-ul în Ikea sau o cafea la 5 lei și așa mai departe, erau cunoscute ca un anumit preț, dar din pricina faptului că inflația a crescut foarte mult, nu mai pot menține acel nivel de preț. Și acum ne întrebăm, că am plecat de la ideea asta, ce v-am zis la început, de ce lumea s-a speriat când a văzut că inflația a scăzut, adică nu ar trebui să fie un lucru bun? Chestia e că eu atunci când am postat acum câteva zile, fix înainte cu câteva zile de raportul de inflație, le-am zis celor de pe membership că dacă va fi sub 8,1 înseamnă că o să fie frenezie pentru că inflația scade mult mai accelerat decât se așteaptă analiștii. Deci ar fi un lucru foarte bullish. Dacă scade la 8,1, tot e ok, în așteptări toate bune și frumoase. Doar că i-am avertizat, atâta timp cât este între 8,1 și 8,5, e în principiu bearish. Bearish pentru că în primul rând este peste așteptările analiștilor și în al doilea rând depinde ce mișcă în inflație. Adică din punctul meu de vedere, dacă vedem în inflație că singura scădere vine din partea de energy, cum a fost până acum în ultimele rapoarte, și o să vă pun oricum pe ecran să vedeți exact la ce mă refer, acea scădere pe energy, mai exact pe partea de gasoline care e legat de petrol, pentru că petrolul a scăzut în ultimul timp un pic mai mult, cu restul nu prea, nu este relevant. Treaba e că ok, per total, pe termen lung, petrolul este foarte important. Petrolul se răsfrânge, făcusem eu la un dat un video sau chiar am menționat mai multe videouri, de faptul că petrolul, practic, prețul său se regăsește în tot. Ai transport pentru mâncare, ai transport pentru absolut orice, haine, electronice și așa mai departe. E adevărat, treaba este că nu este acesta singurul element, singurul factor care intră în calculul prețului unui produs. De exemplu, ok, poate petrolul a scăzut și automat shipping costul tău a scăzut, pentru că vedem în momentul de față că shipping costul la nivel general a scăzut substanțial față de cât era acum vreo 6 luni, când se punea problema că băi, au crescut foarte mult cheltuielile de transport și asta o să ducă la inflație foarte mare. Total de acord, s-a întâmplat asta, doar că acum deja shipping cost a scăzut aproape de nivelul pe care l-a avut înainte de creștere, deci deja nu mai e problema asta. Problema vine din ceilalți factori care intră practic în componenta prețului unui produs. De exemplu, o să fie preț foarte ridicat la produse alimentare din moment ce poate a fost secetă și automat a fost o cultură mult mai mică, mult mai scăzută, deci automat va fi cerere mare, ofertă limitată, prețul crește substanțial. Deci sunt mulți factori pe care luăm în calcul. Pe lângă petrol, care este esențial, se regăsește în absolut tot și o componentă de preț, mai avem alte componente de preț similare, gazul și curentul, pe care le vedem că nu au scăzut. Din contră, gazul nu prea dorește să scadă sub 8 dolari, iar curentul nu am găsit un indice, sincer, dacă știți voi un indice pe care să-l urmăriți, numai că urmăresc știrile și văd cam care este vibe-ul în general. Toată lumea în toate țările, toți se plâng de faptul că prețul la curent o să crească substanțial. Acestea două și de fapt acestea trei, că pun și aici petrolul, pentru că petrolul cred că nu dorește să scadă, mă rog, dorește, ghilimele de rigoare, nu scade substanțial și din pricina conflictului. Deci toate cele trei sunt direct impactate de conflict. Atâta timp cât conflictul o să persiste, eu sunt ferm convins că o să avem foarte mari probleme pe partea de energy, per total, primind în ansamblu. Chiar dacă petrolul a scăzut și deja vedem că această scădere începe să încetinească substanțial. Dacă ne uităm în ultimul raport de inflație și l-am chiar în față, o să vi-l pun și vouă pe ecran, am dat share screen, dar ne descurcăm așa. Și dacă ne uităm la petrol, vedem că acesta este singurul care a scăzut undeva la minus 10% pentru august. Așa că la un moment dat acest bandaj al ideii că inflația scade din pricina petrolului, o să cam înceapă să nu mai aibă efect. Asta doar în cazul în care celelalte la rândul lor nu scad. Și prin celelalte mă refer, dacă nu scade mâncarea, nu scad hainele, chiriile, sincer nu prea mă aștept să scadă, din contră o să crească substanțial,
medical, mașini și așa mai departe. Deci ideea este că trebuie să ajungem în punctul în care, real vorbind, trebuie să cam scadă toate. Chiar și o variație mică, de la o lună la alta, de 0,1%, care este în sine nimic, adică absolut nimic, dacă ne gândim, impactul nu o să fie major. Totuși ar trebui să vedem o multitudine de scăderi micuțe pentru început, ca să ne dea un pic, să zici, așa un mic forecast pentru șansa noastră de a vedea inflația că scade în adevăratul sens al cuvântului. În schimb, dacă vedem cum avem în momentul de față CPI-ul curent, avem doar pe fuel, oil și gasoline, minus 5,9 pe august și minus 10,6, iar per total energy commodities minus 10,1. Dar în rest, cu excepția used cars care a scăzut 0,1 și aici mă refer doar la ideea de lună, doar la august, nu a scăzut nimic, din contra au crescut, adică avem creșteri substanțiale în cazul celorlalte. Așa că problema foarte mare pe care o avem este faptul că scăderea este mult prea centrată pe o anumită grupă. Acum, la ce vreau să ne mai uităm? Este core CPI. De ce core CPI în momentul de față mi se pare sau începe să fie mult mai important decât este CPI-ul? Treaba e că atunci când ne uităm la core CPI, ne uităm în sine la CPI, adică raportul de inflație, minus partea de food and energy. Partea de energy o scoatem din discuție pentru că, din nou, v-am zis, ea este un pic înșelătoare în acest moment. Oricum, volatilitatea pe care o au gazul, curentul și petrolul este una foarte mare. Adică astăzi putem să vedem petrolul la 90, nu exclud șansa ca mâine să-l vedem la 110. Automat asta, dacă s-ar menține pe o pantă ascendentă o perioadă suficient de lungă, automat prețul la pompă o să fie forța să crească și automat dacă crește prețul la pompă, crește și petrolul înapoi. Deci sunt elemente care sunt mult mai volatile. Doar că dacă ne uităm la core CPI, le excludem pe acestea două. În principiu, food, partea de mâncare, mă interesează. Așa că dacă vreau să analizez, din punctul meu de vedere, cât mai corect CPI, aș lua bucată cu bucată. În sensul că, bine, nu mă uit să văd cât au fost ouăle luna trecută și cât sunt acum sau chestii de genul, deși ouăle, să știți că au avut creșteri foarte, foarte mari. Mă uit la grupe, mă uit la partea de food. Ok, food at home și food away from home. Cum stăm acolo? Ce se întâmplă acolo? Încerc să-mi explic, ok. Food at home, oamenii cumpără și pentru că probabil încep să nu-și mai permită să cumpere mâncare doar super calitativă, încep să mai recurgă și la magazinele mult mai ieftine, e năvala acolo și automat CPI-ul crește pentru că este o presiune pe ofertă. Food away from home, ne uităm la restaurante și așa mai departe, practic luăm segmentat bucată cu bucată și încercăm să ne explicăm ce se întâmplă acolo. Dar încercăm să evităm un pic această idee de scădere pe care ne oferă energy. Eu cam asta cred că este cel mai bine să facem în momentul de față dacă vrem să avem o imagine de ansamblu mult mai corectă decât ceea ce ne oferă în momentul de față raportul CPI. Pentru că dacă ne uităm strict la raportul CPI și încercăm să ne explicăm ce s-a întâmplat, pare că se cam bat cap în cap. În realitate nu se bat, pentru că dacă ne uităm în sine, ok, CPI a scăzut de la 9,1 la 8,5 și acum la 8,3, practic panta este în scădere. E un lucru bun dacă ne gândim pe termen lung, dacă o să vedem o perioadă mai lungă de scăderi. Vă ziceam eu acum ceva timp că din punctul meu de vedere trebuie să vedem 2-3 luni minim de scăderi consecutive. A venit și Paul acum câteva săptămâni și a spus că nu se vor opri la prima scădere pe care o văd pe CPI, pentru că practic și-ar putea lua țeapă exact cum și-au luat în aprilie. Așa că o să dorească să vadă un trend de scădere. Asta vrem și noi acum, să vedem un trend al scăderii. Suntem pe o pantă, pe un trend de scădere, numai că nu este confirmat. Hai să o vedem un pic în termeni tehnici. Deci ar trebui să vedem un trend de scădere substanțial și consecutiv și atunci când ne uităm la CPI să nu ne uităm doar la, să zic, la procentul brut, adică 8,3, gata, sănătatea a scăzut, toate bune. Nu, ne uităm în detaliu, ne uităm la fiecare grupă în parte, încercăm să ne explicăm ce e în parte și ne uităm și la core CPI, pentru că vrem să vedem și hainele că scad în preț, și mașinile, și healthcare, și tot. Din nou, o să fie aspecte și locuri unde nu cred că o să scadă. De exemplu, chiriile mă aștept din contră să urce, să fie în timp CPI-ul să scadă, dar chiriile să fie printre singurele sau puține elemente care o să stea destul de sus și o să aibă creștere de la o lună la alta, pentru că atunci când, din pricina inflației foarte mare, crește și dobânda foarte mult, băncile încep să fie din ce în ce mai restrictive cu a oferi un credit, gradul de datorare clar o să fie mult mai greu de atins și ce să mai, banii nu se mai miște, nu se mai cumpără la fel de multe imobile cu credit. Dacă automat nu se cumpără multe imobile cu credit, oferta de pe piață de închiriere o să fie din ce în ce mai redusă. Dacă e redusă, cererea
poate e prea mare de închiriere și automat cresc prețurile. Când ne întoarcem la regula și principiul de bază al economiei, ideea de cerere și ofertă. Bun, deci acolo m-aș aștepta să vedem creșteri substanțiale în continuare și nu o să fie scăderi prea curând. Dacă ne uităm și pe rapoartele trecute, vedem că am avut în fiecare lună câte o creștere și acum a fost cea mai mare creștere din ultimele luni, adică 0,7% month over month pe august. După ce facem toată această analiză, deci mai zic, ne uităm și la core CPI. Faptul că avem core CPI care acum câteva luni a scăzut din martie până prin iunie, iulie a fost la fel, am impresia, nu cred că s-a mișcat, acum am avut o creștere substanțială. Creșterea substanțială vine din faptul că e, ce să mai, încă economia merge ok și o să vă spun și care este problema cea mai mare care o să țină momentul de față inflația sus, pe care ar trebui să o urmărim dacă vrem să avem speranțe ca inflația să înceapă să scadă și ușor, ușor să ieșim din recesiune, pentru că din punctul meu de vedere suntem într-o recesiune momentan ușoară, dar să sperăm că n-ajungem la una medie și poate chiar la una gravă. Întrerupem videoul de astăzi pentru a vorbi despre sponsorul nostru Interactive Brokers. Este unul dintre cei mai vechi și cunoscuți brokeri din lume. Au aplicat atât pentru traderi, cât și pentru investitori, dificile cu foarte multe informații la un loc, precum Trader Workstation, TWS, sau simple, precum varianta browser sau aplicațiile mobile. Aveți acces la acțiuni și ETF-uri din întreaga lume, fie că vorbim de bursa din New York, fie că vorbim de bursa din China, poți tranzacționa cu drept de deținere ca acționar, atât cu banii tăi, cât și împrumutând bani folosind margin. Cele mai faine integrări le găsiți tot pe Interactive Brokers, pentru că aveți integrări cu TradingView și multe alte beneficii, precum analiză financiară pe care o puteți să o faceți direct din Interactive Brokers, să vedeți ce spun analiștii, comparații, păreri și așa mai departe, totul la un click distanță. Și dacă te-am convins că Interactive Brokers este cel mai bun broker pentru tine, poți să găsești linkul în descriere, unde poți să îți faci un cont. Și acum ne întoarcem la videoul nostru de astăzi. Acum, care sunt așteptările mele din partea Fed? Se discută și cred că șansa cea mai mare este 0,75 creștere acum pe 21 septembrie. Cam am văzut undeva la 60%, cam acolo tinde toată piața. E o șansă mică, care era destul de mare anterior, de 0,5. Dar eu zic că acum undeva la 20-30% șansă să fie 0,5. Și a apărut și ideea că s-ar putea să fie un jumbo rate hike, care asta înseamnă 1%, ce vă ziceam eu de câteva luni de zile. Acum nu știu dacă o să fie, vedem, deci sunt doar supoziții. Dar treaba e că eu până la final de an nu mă aștept să vedem 0,25 într-una dintre ședințe. Adică mai avem 3 ședințe cu tot cu asta din septembrie. Septembrie, noiembrie, decembrie. Nu mă aștept să vedem 0,25. Ori vedem 0,75 cu 0,75 cu 0,75, ce ar fi un caz mai extrem, poate chiar 1% cu 2 de 0,75 după, sau vedem un 0,75, 1%, acum depinde cum vede Fed, cum consideră Fed, și 0,5 mai departe. Oricum, pentru noiembrie și decembrie e cam de vreme să ne dăm așa cu părerea informat, pentru că, în primul rând, între septembrie și noiembrie este o lună tot așa cum a fost pentru august, când avem o pauză între întâlnirile FOMC. Așa că Fed o să aibă șansa să vadă cum evoluează situația. Dar ca idee, având în vedere cam traiectoria Fed, ce a anunțat la final de august, acum ce a anunțat la început de septembrie, și ce cred eu că o să anunțe în întâlnirea FOMC din această lună, având în vedere inflația și cum stăm pe partea de core, cred că o să fie un pic mai bearish, automat nu mă aștept să dea un rate hike mai mic până la final de an. Sper ca rate hike-urile mari să se oprească în acest an. Acum, în funcție de cum evoluează piața, o să vedem și noi acest lucru, deci nu, în sine nu avem cum să presupunem. Le luăm din aproape în aproape, pentru că economia, din nou, cum vă zic, de fiecare dată este un mecanism complex și nu putem să facem presupuneri de acum pentru ce va fi mult mai târziu. Acum v-am zis că mai este un element, și cu asta vreau să închei ideea videoului, un element esențial când vine vorba de inflație. Nu o să vedem inflația că o să scadă real vorbind și nu o să vedem o presiune care se duce din economie până când nu avem o creștere în șomaj. Am făcut acel video despre ideea că șomajul este esențial ca să ne dăm seama când începe, când începem practic să ieșim dintr-o recesiune și cum ne dăm seama că o să înceapă în viitorul apropiat un bull run. Practic trebuie ca rata șomajului să crească puternic. Dacă șomajul nu crește, ce înseamnă? Înseamnă că toată lumea are loc de muncă, înseamnă că încă sunt bani care să fie circulați în economie și care să susțină această economie încă accelerată pentru situația în care ne aflăm. Noi vrem să reducem circulația banilor în economie ca să reducem presiunea
de cerere care există în economie pentru absolut orice, de la mâncare, la mașini, la apartamente, case, la absolut orice, vacanțe și așa mai departe. Dacă nu se duce din această presiune, nu o să scadă inflația, pentru că lumea tot vrea, se oferă, dar se oferă la un preț mare, până când nu ajung comercianții și nu ajung prestatorii de servicii să vadă că, bă, nu mai pot să mai dau la 100 de lei, dau la 80. Atunci o să scadă prețurile. Nu uitați, în primul rând, ca să fac așa o concluzie, CPI, când ne uităm la CPI, nu ne uităm la procentul acela și gata, aia e tot. Ne uităm și analizăm bucată cu bucată. În al doilea rând, când vedem că avem o scădere care mare parte vine dintr-un singur loc, încercăm să ne uităm mult mai puternic la celelalte. Ok, ne explicăm de ce vine din acel loc, dar haideți să acordăm mult mai multă atenție și celorlalte motive, celorlalți factori. În al treilea rând, core CPI poate să devină esențial când fix diferența între core CPI și CPI-ul normal este cea care scade, cum este în cazul de față energy. Că nu uitați, core CPI este CPI minus food and energy. Deci ne dăm seama că în sine core CPI devine mult mai important decât CPI-ul per ansamblu. Și în al treilea rând, nu uitați de rata șomajului. Dacă rata șomajului nu urcă, dacă oamenii nu simt frică, dacă oamenii nu simt greutatea în buzunar, în conturile bancare, dacă oamenii din păcate nu trăiesc de la o lună la alta majoritatea și nu se opresc din a cheltui banii în neștire, noi nu scăpăm de inflație. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați dați un like, share, subscribe dacă nu ați făcut-o deja. Lăsați-mi un comentariu cu ce ați mai adăugat voi la acest video, pentru că desigur nu o să pun niciodată să cuprind toată informația, poate mai scapă și mie lucruri. Eu încerc să fac o treabă cât mai bună, să fac cât mai mult research și să vin argumentat pe fiecare bucată cât de mult pot, dar mai scapă. Și ne vedem ca de obicei data viitoare în următorul video. Pa, pa!